Mămăligă de post, rețeta cea mai simplă. Porumbul este printre cerealele cele mai benefice pentru sănătate. Are vitamina A, B și potasiu, sprijină sistemul imunitar și ne ferește de bolile de inimă, cancer și diabet. Iar mămăliga a fost dintotdeauna un aliment gustos în diverse combinații. Pentru că suntem în post, azi vom face o mămăligă simplă și delicioasă din doar 3 ingrediente. Rețeta este simplă, rapidă și foarte ușor de realizat. Urmăriți acest film pentru a face cea mai bună mămăligă de post. Ingrediente: un pahar de mălai, 3 pahare apă și o jumătate linguriță sare. Dacă unitatea de măsură va fi un pahar de 200 grame, veți face o mămăligă pentru 2 persoane. Mod de preparare: cernem bine mălaiul cu sita deasă pentru a nu avea și altceva prin el. Într-un tuci, punem la fiert apa cu sare. Când apa fierbe, adăugăm mălaiul în ploaie, amestecând continuu cu lingura de lemn să nu facem cocoloașe. Mălaiul se fierbe la foc mic, aproximativ 30 de minute, sau până se îngroașă. Atenție că stropește și vă poate arde la mâini! Când s-a îngroșat, luăm tuciul de pe foc și răsturnăm mămăliga pe un tocător de lemn. Se taie cel mai bine cu ața, ca pe vremuri. Aceasta este cea mai ușoară, sănătoasă, simplă și bună rețetă de mămăligă de post. Poftă bună!